Bună ziua! Astăzi vă prezint modelul de campervan Kairos Duo XL Evo Limited. Este un campervan lung de 6,36 m, lățime de 2,05 m și înălțime de 2,65 m. Este o motorizare Fiat Ducato de 2.2 cu 140 de cai putere. Haideți să aruncăm o privire la interior. Mergem prima dată să aprindem panoul. Aici deasupra avem panoul în care putem porni pompa de apă, lumina exterioară, lumina la interior. Aici ne arată temperatura. Aici bazinul de apă curată. Aici mi indică nivelul din bazinul de apă uzată. Nu e cazul momentan pentru că camperul este nou și nu are apă. Bateria de la celulă, bateria de la motor aici și ne arată faptul că este conectat la priză. Aici are încălzire Webasto. E un campervan clasic pe motorizare de Fiat Ducato, cutie automată. Are pachetul multimedia Pioneer cu cameră pe spate și toate comenzile pe volan. Deasupra postului de conducere sunt două spații de depozitare acolo stânga-dreapta, luminate cu LED. Aici și în zona pasagerului mai sunt două buzunare utile pentru pus diverse acte, un suport pentru ochelari. Aici este living, masa. În zona de living avem 4 locuri. Este un campervan care acomodează până la 4 persoane în centuri și până la 4 persoane în zona de dormit. Blatul de masă se extinde. Aici se poate pune un laptop, se poate lucra sau se poate pune paharul sau cana de cafea. Deasupra zonei de living este un raft împărțit în două, destul de mare. Aici are precablare pentru televizor și o priză de 230. La fel, aici mai avem o priză care este pe direct, o priză USB unde putem încărca telefonul foarte ușor. Este comod, este în zona livingului. Aici de desubt avem o treaptă de depozitare, putem pune papuci de plajă sau putem pune alte încălțăminte. La fel aici în spate mai este un spațiu de depozitare. Iar aici este boiler truma de 10 litri. Se poate porni de aici și se încălzește. Este pus aici sub bancheta asta. O fereastră mare îți asigură vizibilitatea către peisaj, vederea către peisajul la munte sau la mare. Este prevăzut evident cu plasă anti-insecte și rulou de intimitate. Zona de bucătărie, sunt aici jos două spații mici de depozitare pentru lucruri foarte rapide pe care le folosești. Aici cu acest suport practic se creează un blat de lucru pentru bucătărie. Bucătăria care are un aragaz dometic cu două ochiuri și chiuveta.
în timpul deplasării se lasă pipa de la chiuvetă, se bagă în chiuvetă ca să poată să fie pliat capacul de la chiuvetă. Sub zona de aragaz sunt 3 sertare pentru veselă, tacâmuri și alte obiecte utile la bucătărie. Nimic deosebit. Asta este un pic mai mare, spațiul ăsta. Aici se pot depozita vasele pentru bucătărie. Deasupra este la fel un cabinet destul de mare, foarte spațios, unde se pot pune diferite accesorii, cafeaua și așa mai departe pe care le folosești la bucătărie. Plasă anti-insecte la ușa de la intrare. Deasupra zonei de living există o trapă mare Dometic, Midi-Heki Dometic, evident cu plasă anti-insecte și rulou de intimitate. Acum astea sunt chestii normale pentru toate rulotele și autorulotele. Aici, în zona asta, se poate monta un televizor de 24 de inch pentru cei care doresc să aibă un televizor. Dacă nu vreți să montați televizor, aici se pot pune niște rafturi și se pot crea niște spații de depozitare. Mai departe este frigiderul Tedford pe compresor. Aici frigiderul Tedford cu congelator. Este util pentru o familie cu 2 copii. Este suficient pentru a depozita mâncarea. Aici este un spațiu de depozitare pentru haine. Avem inclusiv bară pentru merașe unde putem pune cămăși, sacouri sau alte rufe, alte haine. Aici este pompa de apă. Asta este o treaptă de acces în pat care este culisabil și, după cum vedeți, este acționat electric de aici. Îl putem ridica sau coborî până jos, până la nivelul ăsta. În momentul în care avem patul ăsta ridicat la nivelul ăsta, se poate dormi inclusiv așa cum este, în poziția asta. Evident, pentru cei care n-au probleme cu claustrofobia, se poate dormi inclusiv aici, pentru că practic e o zonă de dormit destul de interesantă și de spațioasă, zic eu. Eu personal n-am nicio problemă cu aceste spații mici. Aici sunt 4 cabinete, spații pentru depozitare haine. Stânga-dreapta sunt câte 2 pe fiecare parte a camperului. În momentul în care avem acest pat ridicat la maxim, în interior se creează aici, sub el, se creează un spațiu foarte mare de depozitare. Se pot căra motociclete, biciclete și așa mai departe. Aici avem un spațiu iarăși mare, generos, pentru depozitarea diferitelor obiecte. Și aceste 2 plăci le putem scoate, se pot scoate simplu prin extragere. Ele sunt prevăzute cu această perie, cu această bandă, pentru a preveni jocul aici și să nu creeze zgomot în momentul deplasării. În camper avem de la ușile din spatele camperului până în față, avem un spațiu foarte mare. Aici este zona livingului cu
cele 4 locuri în zona livingului. Și aici se pot băga foarte multe obiecte sportive. Este montată această tablă zincată pentru a nu murdări sau a zgâria podeaua, fiind mai sensibilă. Dar dacă nu aveți motociclete sau nu vreți să lăsați această tablă aici, cu aceste 9 șuruburi care le vedeți aici, sunt câte 3 aici, 3 la mijloc și 3 în spate, se demontează extrem de ușor și puteți scoate afară această tablă. În spatele banchetei, evident, avem zona de baie. Baie care e foarte mare. Astea sunt, uitați, pentru iarnă se pune acolo un parbriz și menține și intimitate și căldura la interior. Caseta de toaletă rotativă de la Tedford. Aici o chiuvetă. Un spațiu de depozitare a obiectelor de igienă personală, suport pentru prosop, iar aici este ușa care practic vine și se închide, separă zona de duș față de zona de toaletă și se prinde aici pe acest magnet. Iar în momentul în care faci duș, ești doar în zona asta, nu stropești zona de toaletă. Aici trebuie făcută o operațiune un pic, nu e complicată, e foarte simplu, doar trebuie să te obișnuiești și după care cu această chingă asigurăm că nu se deschide în timpul mersului. Aici este un cuier pentru agățat diverse, nu știu, halatul sau prosopul. Cam asta este baia de la acest campervan. Aici are butonul on-off și o priză pentru 230. Aici, în zona asta din față, se scoate masa și se mai face un pat pentru o persoană chiar aici în zona asta, de la ușă până acolo. Se scoate masa, aici piciorul mesei are două părți, două componente, se scoate această componentă și atunci această parte vine jos, iar blatul vine și se susține pe această bucată de lemn pusă special aici pentru pat. Și astfel aici se creează un alt pat pe lungime de aproape 2 metri. Să vedem cum arată și din spate. Așa arată din spate campervanul. După cum vedeți, s-a creat aici un spațiu foarte mare. Adică dacă se pune un scaunel mai mic aici, se poate pune și o masă și putem să facem un mic birou chiar în zona asta, în momentul în care scoatem tabla asta. Asta este rampa de urcare a motocicletei în camper și foarte ușor se desfac aceste 3 șuruburi. Uite, destul de simplu. Le-am dat cele 3 șuruburi jos și acum se montează, se pune aici, se montează în un șurub în gaura aia pentru a fi stabil. S-a montat șurubul acolo și acum avem aici rampa. Foarte ușor să urcăm motocicleta în zona asta, care, după cum vedeți,
Repet, este foarte mare. După ce am urcat motocicleta sau am coborât motocicleta, se ia rampa, se bagă pe aceste șanțuri și în momentul ăsta strângem șuruburile și am fixat și rampa în poziția de mers. Foarte, foarte ușor și foarte ok. E foarte ușor de utilizat. Aici avem două benzi LED care se aprind sau se sting de aici. Aici este și o priză pentru 230. Un spațiu de depozitare în care se pot pune calele sau poți pune furtunul de apă, cablu de curent electric și așa mai departe. Camperul ăsta este prevăzut și cu o priză pentru duș extern. Aici este spațiu pentru două butelii, după cum vedeți. Evident cu aerisire în podea, pentru că este foarte important acest aspect, să avem aerisirea și e de reținut că nu trebuie să astupăm acea aerisire sub nicio formă. Patul, evident că se poate acționa și din butonul ăsta din spate, adică nu numai din față. Să avem grijă să nu prindem acele plăci, ăla trebuie să intre acolo în zona dușului. Aceasta a fost prezentarea campervanului CEI Kairos Duo XL Evo Limited de 6,36 m cu 4 locuri.